Sunt Vlad de pe Tot.ro, vreau să prezint acele de la Quadron, mai exact setul de ace de artist, mai exact cei de la Quadron împreună cu Dimitri Samohim. Deci am spus numele, Dimitri Samohim, nici nu cred că mai are rost de prezentare, este unul dintre cei mai mari, cei mai cunoscuți artiști prezenți la ora actuală. E un artist foarte, foarte mare, cu toți îl știți. El a început, n-a început așa de vreme, să spunem așa, nici târziu, a început undeva prin 2012, a început mai mult așa să-și posteze operele, el tatuează de ceva un pic mai de mult. El are 41 de ani, este din Ucraina, el a tatuat celebrități foarte mari, precum Michael Jackson, precum Leonardo DiCaprio și multe, multe, multe celebrități foarte, foarte mari, adică superstaruri, să le spunem așa. Cei de la Quadron s-au dus la, au vorbit cu Samohim și au ales exact cele cu care tatuează el. Avem două tipuri, unul sunt pe color și unul sunt pe black and gray. Deci avem două tipuri de ace, exact acele într-o cutie, sunt exact acele cu care lucrează el. Ori pe color, ori pe black and gray. Aici avem acele pentru acele de color, care lucrează Samohim pe culoare. Aici avem câteva tatuaje de al lui Samohim. Așa avem cutia. Și aici avem mărimile de ace cu care lucrează Samohim. Și mai exact, avem așa, 3 RS de 0.35, mai avem un 13 Round Magnum de 0.35, mai avem un 5 RS de 0.35, 5 Magnum de 0.35, 9 Round Magnum de 0.35, 5 Round Liner de 0.35, 3 Round Liner de 0.35 și 9 Round Shader de 0.35. Și înăuntru cutiei avem tot așa niște desene, adică niște tatuaje foarte, foarte frumoase. Deci acestea sunt cele 8 cutii care vin în set și cele 8 tipuri de ace și cele 8 tipuri de mărimi cu care lucrează Samohim pe culoare. Deci asta ar fi la setul de color. Și după aia avem setul de black and gray, care este acesta, aici avem tatuajele. Avem așa, toate sunt de 0.30 pe color, da? Avem așa, la black and gray, 5 RS de 0.30, 11 RS de 0.30, 7 Round Magnum de 0.30, 3 Round Liner de 0.30, 5 Round Liner de 0.30, 15 Round Magnum de 0.30, 11 Round Magnum de 0.30 și 3 RS de 0.30. Acestea ar fi cele 8 tipuri de ace cu care lucrează Samohim pe black and gray. Acestea ar fi cele două seturi de la Samohim, mai exact acele de la Quadron cu care lucrează Samohim, care le-a ales personal ca să facă aceste două seturi. Setul de color, care o să vedeți, după cum am spus, este de 0.35, sunt toate acele, și setul de black and gray, care sunt de 0.30 toate acele. Acestea ar fi cele două seturi, seturile de la Samohim, făcute de cei de la Quadron. Eu sunt Vlad de pe Tot.ro și cu mare plăcere ne vedem la următorul video. Pace!